Ultimul castel, de Jacques Vance. Capitolul 1. Spre seară, când soarele a străbătut, în sfârșit norii grei și negri, castelul Janiel a fost luat de asalt și toți locuitorii săi au fost distruși. Printre ei, până în ultimul moment, disputa nu s-a liniștit despre cum să-și întâlnească destinul. Ce comportament ar trebui considerat demn în fața morții? Cei mai rafinați dintre gentlemen au ales să ignore împrejurările neplăcute și cu un calm exagerat s-au dedicat ocupației lor obișnuite. O mână de tineri ofițeri cu curaj isteric s-a pregătit să întâmpine inamicul cu armele în mână. Restul își așteptau pasiv soarta, mângâindu-se cu gândul că vor ispăși astfel păcatele neamului uman. Moartea i-a prins pe toți fără excepție și fiecare și-a ales pe a lui. Mândre au răsfoit cărți vechi, au discutat despre meritele celor mai bune parfumuri și au mângâiat fanii. Au trecut în neființă fără să se gândească prea mult la asta. Cei mai curajoși au murit în luptă, reușind să dea câteva lovituri inamicului, doar pentru a fi tocați în bucăți, împușcați sau zdrobiți de ei cu camioane. Smiriți așteptau moartea în genunchi, plecându-și capetele supuse. Ei au considerat pe vinovații evenimentelor Mex ca fiind doar un instrument de pedeapsă. Deci toți erau morți, gentlemenii, lady, fanii și piasant. Au rămas în viață doar păsările, creaturi inelegante, chiar nepoliticoase, indiferente față de conceptul de onoare și preocupate doar de propria lor siguranță. În timp ce potopul de Mex se revărsa peste gard, au părăsit voliera strigând insulte cu voci regușite și s-au îndreptat spre est, spre Hagedor, ultimul castel de pe pământ. Mex a apărut acum aproximativ 4 luni. Au fost reperați în parcul din jurul lui Janel și se pare că au ajuns acolo imediat după ce masacrul de pe insula Sea se terminase. De pe balcoane, promenade, parapet și meterezi, lady și gentlemeni care locuiau în castelul, în total aproximativ 2000, priveau cu interes la războinicii cu trup de bronz. Gama de sentimente pe care le-au trăit era destul de largă, de la curiozitate și ușor dispreț până la presimțiri anxioase și melancolie neagră. Nimeni n-a fost capabil să evalueze cu seriozitate situația. Cultura lor era prea rafinată, sentimentul de securitate și încredere în invincibilitatea zidurilor castelului prea familiar. Au fost capabili să contracareze adevărata amenințare doar cu fatalismul lor rafinat. Proprii lui Mex părăsiră de mult castelul pentru a se alătura rebelilor, lăsând doar păsările, fani și peasant în Janel. Nu era posibil să se organizeze vreo aparență de apărare cu ei. Cu toate acestea, încă nu era nevoie de asta. Pereții de 60 de metri au fost construiți din rocă topită turnată în celulele de oțel. Panourile solare generau suficient energie, hrană, dacă era nevoie, precum și sirop pentru păsări, peasant și fani. Erau sintetizați din dioxid de carbon și vapor de apă. Janel putea asigura nevoile locuitorilor atâta timp cât voia. Singura dificultate era defectarea mașinilor. Nu existau mesi care să le repare. Situația era alarmantă, dar nu disperată. În timpul zilei, gentlemenii se amuzau, trăgând de pe parapete cu energopuști și cu puși de vânătoare. Țintă le serveau Mex. Când soarele a pus Mex, supraviețuitori au tras în aer cu camioanele și săpături și au început să construiască un meterez în jurul castelului. Locuitorii au urmărit lucrarea, neînțelegând obiectivele finale, până când înălțimea valului a ajuns la 15 metri. Atunci, planul sinistru al Mex a început să devină în cele de urmă clar, iar aroganța condamnaților a fost înlocuită cu presimțiri dureroase. Gentlemenii castelului erau toți erudiți și poligloți, dar, din păcate, printre ei nu era nicio specialist în afacerile militare. Au încercat să pună turnul fascicul în stare de luptă folosind grupuri de peasant, ca forță fizică, dar turnul a fost folosit de mult timp, metalul a fost corodat de rugină și unele părți au fost deteriorate. Piese de schimb puteau fi găsite la al doilea subnivel, în atelierele Mex, dar cine ar putea să-și dea seama de nomenclatura lor? Ioaric Madensi Arman a sugerat organizarea unui grup de căutare și cercetare a depozitelor, dar acest lucru a trebuit să fie abandonat din cauza limitărilor mentale ale peasant. Astfel, eforturile de restaurare a turnului s-au dovedit zădarnice. Nobile locuitori din Janel urmăreau cu emoție cum meterezul din jurul castelului creștea din ce în ce mai sus în fiecare zi, ca un crater vulcanic. Vara se apropia de sfârșit când creasta de pământ a ajuns la parapet și noroiul a început să acopere străzile și curțile. Era evident, doar puțin mai mult și avea să îngroape întregul castel sub ea. Numai atunci câțiva ofițeri tineri într-o
Impuls eroic s-au repezit pe terasament pentru a ataca, sub ploaie de pietre și săgeți cu care i-au plouat Mex. Unii dintre ei au reușit să ajungă pe creastă, unde a izbucnit o bătălie aprigă. A durat doar vreo 15 minute, dar pământul devenise deja maroniu de sânge. Pentru câteva clipe chiar părea că temerarii învingeau, dar înămicul, după ce și-a reorganizat rândurile, i-a atacat cu energie dublă și în curând totul s-a terminat. Echipele de Mex s-au mărșăluit pe terasament, au inundat întreg castelul cu un val de trupuri de bronz și cu o seriozitate crudă și fără grabă. Au distrus toate viețuitoarele din jur. Janiel, care timp de 7 secole a servit refugiu pentru gentlemenii galanți și lady grațioase, a fost redus la ruine. Mec, plasat în vitrină ca expoziție de muzeu, era o creatură umanoidă de pe planeta Etamin. Pielea lui de culoarea bronz ruginit strălucea de parcă ar fi frecat cu ceară. Picurile care ieșea de spatele capului era acoperit cu o peliculă de cupru crom. Organele de simț erau localizate în creștere speciale pe craniu, unde se află urechile unui om. Fața lui era încrețită ca imaginea creierului dezgolit. Nu era greu să te sperii când întâlnești o astfel de frumusețe pe un coridor întunecat al subnivelului. Gura lui Mec era înlocuită cu o fantă verticală îngustă, iar sub pielea umerilor i-a fost implantată o pungă de sirop. Organele sale digestive naturale, menite să extragă substanțe utile din iarma de mlaștină, s-au atrofiat complet. De regulă, Mex mergeau fără îmbrăcăminte, cu excepția unui șorț de lucru sau unei centuri de scule, iar perele lor strălucea frumos la soare. Așa era Mex, o creatură în multe privințe superioară omului, datorită capacității sale de a recepționa unde radio. Mulți mari învățați, printre care Jardin Morningling și Salanson de Tuang, i-au considerat pe Mex ca fiind supuși și flegmatici, dar profund înțeleptul clagornic castelul Hagedorn avea o altă părere. Emoțiile lui Mex, a susținut el, nu pot fi comparate cu cele umane, deoarece natura lor este cu totul diferită. După luni și atente cercetări, au reușit să evidențieze și să descrie aproximativ o duzină de stări emoționale specifice la subiect. Această informație a respins opinia largă spândită despre sărăcia lumii interioare a Mex. În ciuda acestui fapt, rebeliunea a fost surpriză total atât pentru oameni de știință cât și pentru restul. De ce? Se întreba toată lumea. Cum au putut ei atât de ascultători și de muncitori să înceapă și să ducă la îndeplinire acest plan teribil? Ipoteza cea mai rezonabilă era și cea mai simplă. Mex i-au urât de mult pe oameni care i-au îndepărtat cu forță din habitatul lor natural, dar au obiectat alții. Aceasta nu este o explicație, este proiecția gândirii umane asupra unei creaturi non-umanoide. De asemenea, se poate presupune că sunt plini de recunoștință față de pământenii care i-au salvat de condițiile dure ale etaminii. Este absurd să atribui seamea animalelor asemenea sentimente subtile, au obiectat primii. Presupunerea noastră nu este mai absurdă decât a voastră, au replicat ceilalți. După cum ați văzut, dezbaterile științifice pe această problemă au ajuns într-un impas. Capitolul 2. Castelul Hagedorn, așezat pe o stâncă neagră de diorit, era o caracteristică dominantă naturală care se întindea până la sudul văii. Mai maestos decât Janel, era protejat de un zid de 300 de picioare care avea un diametru de aproape 1 milă. Crinelurile zidurilor se ridicau la 900 de picioare deasupra văii. Turnurile și turnulețele de veghe ajungeau în nori. Cele două laturi ale stâncii, estică și vestică, coborau aproape vertical în vale. Pe versanții nordici și sudici erau terase în care creșteau struguri, piersici și anghinare. Un drum larg ducea la castel, învârtindu-se în spiral în jurul stâncii și apropiindu-se de piața centrală. Pe partea opusă se afla Marea Rotondă. În dreapta și în stânga erau zone rezidențiale, care asigurau adăpost pentru 20 de familii. Pe locul pieței centrale a fost un vechi castel construit în 5 întoarcere pe pământ. Hagedorn al X-lea l-a distrus și după ce a adunat o armată întreagă de peasant și Mex, a construit unul nou. Din acest moment a început istoria comunității a 28 de familii, care se întindea deja de 5 secole. Sub piață se aflau 3 nivele. În partea de jos erau hangare și standuri, apoi ateliere și locuințe pentru Mex și, în final, diverse depozite de alimente, arme și altele. Acum castelul era condus de Hagedorn al 26-lea, numit Clagorn din Novirvilski. Alegerea a fost o surpriză pentru supuși, deoarece O.S. Charlie, așa era numele său adevărat, nu a fost deosebit de distins. Mulți gentlemen l-au întrecut prin eleganță, farmec și erudiție. Era bine construit, avea o față ovală cu nasul scurt,
drept și ochi cenușii. Expresia feței era distrată, sau așa cum sarcastic spuneau dușmanii, de altă în lume. Dar de îndată ce își cobora puțin pleoapele și își încrunta sprâncenile groase și deschise la culoare, fața lui devenea imediat încăpățânată și crudă. Această funcție, deși nu i-a dat prea multă putere, l-a făcut totuși o persoană foarte influentă. În castel depindea mult de comportamentul gentlemanului care purta numele de Hagedorn. Așa, alegerea lui era un eveniment important. Aici se ciocneau interesele diferitor clanuri. Candidații pentru această funcție erau discutați cu o sinceritate nemiloasă, găsindu-se multe defecte în fiecare și nu era neobișnuit în timpul alegerilor ca vechi prieteni să devină dușmani jurați, rândurile prin prietenilor să se înmulțească și reputațiile să se prăbușească. Alegerea lui Charles Overbelski a fost un fel de compromis în disputa dintre mai multe clanuri pentru menținerea titlului. Ambii gentlemen pe care i-a întrecut Charles erau oameni de cea mai înaltă integritate și respectabilitate, dar aveau păreri extreme asupra modului de viață acceptat în castel. Unul dintre ei era politalentatul Gar, din familia Zambel. El posedea setul tradițional de virtuți pentru un gentleman Hagedorn. Avea o înțelegere excelentă a meritelor lichidelor aromatice antice, îmbrăcat cu un gust impecabil, fixându-și cu pricepere invariabilă butonieră de Overwhelm, niciodată nu a alunecat într-o parte. Maniera lui lipsită de grijă era combinată cu o onestizitate impecabilă, iar discursul său strălucea cu întorsături rafinate de frază și aluzii sofisticate. Inteligența era trăsătura sa cea mai caracteristică, putea cita lucrări literare remarcabile ori în șir. În plus, era un maestru al cântării la laută cu nouă cors și, prin urmare, participa la spectacole despre epoca cavalerilor antici. De asemenea, știa multe despre antichități și vorbea cu un expert pe subiect de istorie antică. Talentul său de comandant nu avea egal în Hagedorn. Poate doar Macduff de lor putea concura cu el. Că despre neajunsuri erau foarte puține. Pedantism, causticitate și duritatea judecății, transformându-se uneori în cruzime. Nimeni nu l-ar numi piga nehotărât. Curajul său personal nu a stănit nici măcar umbră de îndoială. Urmă că 2 ani, când o trupă de vagabonzi a invadat Valea Lucernei, ucigând pe asanți și furând animale, Gar a format o echipă de mex, i-a încărcat într-o duzină de energocamioane și a pornit o numărire. După ce i-a depășit pe nomazi pe râul de Dren, a dat luptă, timp în care a dat dovadă de curaj și tenacitate remarcabile. Ei au fugit lăsând 27 de cadavre pe câmpul de luptă. Pietrele mex s-au ridicat la doar 20 de capete. Adversarul lui Gar la alegeri a fost liderul familiei Calgorn, un om foarte laic, bine versat în complexitate vieții din culise a castelului. Avea și cunoștințe profunde, deși nu atât de variate ca rivalul său, Gar. Era interesat principal de mex, psihologia, limbajul și obiceiurile lor. Raționamentul lui nu era atât de frumos, dar era minuțios. Vorbirea se marca prin simplitate și claritate. Nu avea fani, în timp ce cele 4 grații aeriene ale nobilului Gar au servit drept cea mai bună decorare a spectacolelor din epoca cavalerilor antici. Dar, cel mai important, acești gentlemen diferă puternic unul de celălalt în viziunea lor asupra vieții. Gar era un tradiționalist convins, un adevărat fiu al timpului său, mărturisind fără îndoială toate dogmele sale. Nu i-a trecut niciodată prin minte că condițiile care permiteau unui pumn de gentlemani aleși să trăiască în lux și lenevie să fie schimbate în vreun fel. Calgorn, împotrivă, și-a exprimat adesea nemulțumirea față de stilul general de viață din castel și era atât de convins încât adversarii săi refuzau să asculte pentru a nu-și pierde buna dispoziție. Dar nemulțumirea ascunsă era în aer și Calgorn avea mulți susținători. Când a venit momentul să se rezume rezultatele alegerilor, s-a dovedit că nici unul, nici celălalt nu reușesc să obțină majoritatea voturilor. Postul a fost în cele din urmă dat unui gentleman care era destul de nepregătit pentru o astfel de întorsătură a evenimentelor, fără îndoială dern, dar lipsit de abilități remarcabile, fără minte iute, într-un cuvânt lui Charles Calgorn, acum noul Hagedorn. 6 luni mai târziu, înainte de zori, mex de la castelul Hagedorn și-au abandonat locuințele și au plecat, luând cu ei toate energocamioanele, uneltele și echipamentele electrice. Același lucru s-a întâmplat simultan în toate cele 8 castele. A fost o idee bine gândită și executată cu brio. La început nimeni nu a crezut, apoi s-au indignat gentlemenii, ceea ce la o reflecție matură a lăsat loc anexității și previziunilor sumbre.
Hagedorn însuși, liderul clanurilor și câțiva gentlemani mai mici deosebit de respectați s-au adunat pentru un consiliu în sala rezervată întâlnirilor deosebit de importante. Stăteau la masă acoperită cu catifea roșie, cu Hagedorn în cap, Xanten și Isen în stânga, Auri și Beantri în dreapta, și apoi toți ceilalți, inclusiv Bernal, un matematician remarcabil, Vias, un expert în istorie și antichități, Gar, Linus și alții. Timp de 10 minute, toată lumea a stat în tăcere, adunându-și gândurile și efectuând o procedură specială de acomodare mentală numită intrans. Hagedorn a fost primul care a vorbit. Castelul nostru și-a pierdut brusc toți mix. Nu este nevoie să spunem cât de incomod este pentru noi toți. Această neînțelegere trebuie lămurită. Cu cât mai repede, cu atât mai bine. Cred că toți cei prezenți vor fi de acord cu asta. Se uită în jur la cei care stăteau la masă. Toată lumea a așezat plăci de os în fața lor, semnificând acordul. Toți în afară de Clagorn. Dar nu l-a pus pe marginea lui, în semn de protest. Iset, cu părul cărunt și maestos, în ciuda vârstei sale înaintate, spuse cu greutate: "Nu văd niciun motiv să amânăm expediția punitivă. Desigur, pe Asant nu sunt prea buni pentru asta, dar de moment ce nu există altă ieșire, trebuie să îi echipăm, să îi înarmăm și să le dăm un bun comandant. Gar sau Xanten vor face o treabă grozavă în acest rol. Păsările ne vor ajuta să găsim adăpostul mix. După ce îi vom găsi, ne vom da nesprăviților o bătaie bună și îi vom întoarce înapoi cu forța." Xanten, cel mai tânăr dintre lideri, a plinit recent 35 de ani și cunoscut de toată lumea ca un temerar, și-a exprimat îndoielile. "Nu cred că pe Asant vor reuși să învingă Mex, oricât de bine ar fi înarmați." Avea din păcate dreptate. Pe Asant, mici andromorfi erau prin fire inapți pentru violență. O tăcere aspră domnea la masă. Gar a fost primul care a spart-o. Nimeni ce ăștia ne-au furat energocamioanele. Altfel nu aș fi putut rezista tentației de a-i ajunge din urmă și de a-i aduce acasă cu biciul. "Nu pot să înțeleg," gândi Hagedorn cu voce tare. "De unde vor lua Mex siropul nutritiv? Desigur, au luat cu ei cât au putut, dar orice provizie se va epuiza mai devreme sau mai târziu și sunt amenințați cu o moarte prin foamete. Spune-mi, Clagor, vor putea ei să se întoarcă din nou la hrana naturală? Cred că era noroi de mlaștin." "Nu," a răspuns el. "Organele digestive ale adulților sunt fără speranțe, atrofiate. În acest caz doar puii vor supraviețui." Merită să reamintim cititorului că ceea ce are în față este doar o traducere documentară, care nu a păstrat toată strălucirea și expresivitatea limbii originale. Multe dintre cuvinte n-au echivalent astăzi, de exemplu, schirlovate, ceea ce înseamnă a fugi într-o manieră dezordonată, însoțită de zvâcnituri și fâlfâituri. Volit, de dragul unei glume, fără prea mult efort, se remodelează materia, sensul filozofic al cuvântului, la nivel molecular. În sens figurat, a avea posibilități nelimitate, a depăși orice obstacole fără dificultate. Redebox, locuitorii semi-inteligenți din Etamin 6, aduși pe pământ și instruiți pentru a îndeplini sarcinile grădinilor și constructorilor. Au fost mai târziu întorși pe planeta natală în disgrație din cauza unor obiceiuri dezgustătoare la care nu erau dispuși să renunțe. Replica lui Gar din original suna astfel: "Dacă ar exista energocamioane disponibile, aș fi volit goana cu biciul în mână și aș fi schirlovat pe cești de box acasă." De asta mi-era frică. Pentru a-și ascunde confuzia, Hagedorn se uită îmbufnat la degetele lui încleștate. Un gentleman îmbrăcat în hainele albastre ale clanului Beander a apărut la ușă și, oprindu-se, i-a salutat pe cei prezenți cu mâna dreaptă. Hagedorn se ridică de la masă să-l întâmpine. "Intră, nobile Robert, spune ce vești ai." Salutul te semna mesagerul. "Mesaj primit la senitate. Au fost atacați de Mex, au dat foc clădirilor și au exterminat locuitorii. Contactul radio a fost pierdut acum 1 minut." Oamenii de la masă s-au alarmat. Mulți au sărit de pe scaun. "Exterminați?" șuieră Clagorn. "Fără îndoială. Seninătate nu mai există." Clagorn se așeză și se uită tăcut în spațiu. Toți cei din jur discutau despre veștile groaznice și se auzeau țipete de furie. Hagedorn a chemat Consiliul la ordine. "Fără îndoială. Situația este extrem de periculoasă. Acesta este poate unul dintre cele mai dificile momente din istoria noastră. Trebuie să recunosc că nu pot oferi încă nimic concret." "Ce zici de celelalte castele? Sper că sunt în siguranță?" a întrebat-o Vernel. Hagedorn se întoarse către Robert. "Vă rugăm să contactați celelalte castele prin radio, ca și să aflați poziția lor. Alte castele nu sunt mai bine fortificate ca Seninătate. Delora, Sea, Island. Deosebit de vulnerabil este Maraval." Aici vorbi Clagorn.
Lady și gentlemenii acestor castele trebuie să se refugieze la noi sau la Genel, până la înăbușirea revoltei. Ceilalți îi priveau surprins, iar Garl îl întrebă sarcastic. Vă puteți imagina nobile locuitori al castelilor fugind de frică de servitorii ignoranți și proști? Chiar, căci astfel vor pieri, răspunse politicos Claghorn. Un gentleman al evului mediu târziu, Claghorn era îndesat, puternic, cu părul cărunt și cu o mare putere interioară strălucind în ochi. Nu susțin că fuga nu dăunează într-o măsură oricare demnității, a continuat el, iar dacă nobilul gar ne poate sugera o cale mai bună spre salvare, vă fi bucuros să aflu. Mă tem că nu este o pierdere de timp, se va prezenta în curând oportunitatea de a profita de el. Înainte ca Gar să poată răspunde ceva, a intervenit Hagedorn. Hai să nu ne abate. Mărturisesc, nu pot imagina cum s-ar putea termina toate acestea. Meg se dovedește sunt capabili să o omoare. Cum îi putem lăsa să intre în casele noastre după asta? Dar fără ei ne va fi greu până vom pregăti noi mecanici. Navele, exclamă deodată Xanten, trebuie să ne ocupăm de ele imediat. Ce înseamnă asta? A întrebat Biandri, un gentleman cu chipul parcă cioplit din piatră. Ce vrei să spui prin cuvântul ocupăm? Trebuie să fie salvate de Mex, ce altceva. Doar ele ne conectează cu lumile locuite. Dacă Mex vor să ne distrugă, atunci în primul rând vor distruge navele. Poate că ai putea să mergi personal cu un detașament pe asant în hangare și să iei navele sub control sigur? A întrebat Gar cu dispreț. Și cum îți imaginezi o luptă cu sprijinul pe asant? Ar fi mai înțelept dacă aș merge spre hangare și aș cerceta situația. Și între timp tu și ce alți gentlemen cu experiență militară veți încerca să organizați o miliție din Piasant. Aș prefera să aștept până când situația este pe deplină clarificată, pentru a-mi folosi cunoștințele la maxim, a răspuns Gar. Dacă consider că este acceptabil pentru tine de a urmări Mex, atunci pentru numele lui Dumnezeu. Mergi și fă-o, nu te gena. Ambii gentlemen schimbară privirea aprinse. Acum un an, cearta lor aproape s-a încheiat într-un duel. Xantien, înalt, flexibil și de o construcție rafinată, era deodată în multe privințe, dar prea frivol pentru a fi un gentleman ideal. Tradiționaliștii îl considerau inconsecvent și slab de voință, nu cele mai bune calități pentru un lider de clan. Răspunsul lui Xantien a fost impecabil de politicos. Voi fi bucuros să fac ceea ce este necesar. Din moment ce nu este timp de pierdut, vă voi părăsi acum. Sper să mă întorc mâine și să îmi furnizez informații necesare. A făcut o plecăciune ceremonială lui Hagedorn, a salutat consiliul și a plecat. În primul rând s-a îndreptat spre casa familiei Esledan, unde ocupa camera de la nivelul a 18-lea. Cele 4 camere au fost mobilate în stilul dinastiei a 5-a, numită după epoca din istoria lumilor locuite din altăiri din care omul s-a întors pe pământ. Araminta, partenera de viață lui Xantien, o lady nobilă din familia Onvien, a plecat undeva cu afaceri, ceea ce s-a potrivit foarte bine lui Xantien. Altfel ar fi chinuit pur și simplu cu întrebări stupide. Araminta nu-l credea deloc, bănuind mereu relații amoroase în toate. Dacă ar fi sincer, el era deja puțin obosit și nici ea nu ardea de pasiune pentru el. Titlul de soție al lui Xantien nu a contribuit la succesul ei în societate în măsura în care se așteptase. Avea o fiică la însoțitorul anterior, iar dacă ar apărea un copil, aceasta ar fi atribuit lui Xantien, după care ar fi lipsit de dreptul de a avea copii. Populația din Hagedorn era strict controlată, fiecare gentleman și lady avea voie să aibă un singur copil. Dacă această regulă era încălcată, copilul era dat unuia dintre locuitorii fără copii care erau de acord să-i accepte sau încredințat în grija ispășitorilor. Xantien și-a aruncat haina galbenă pe care o purtase la consiliu și cu ajutorul slujitorului său pe asant s-a îmbrăcat în pantaloni de vânătoare cu pipăi, o jachetă neagră și cizmi negre. A pus în geantă un spiro cuțit și un pistol cu raze. Ieșind de casă, a sunat la lift și a coborât la primul nivel, în camera armelor. Anterior, un slujitor mic ar fi întâlnit aici, dar acum a fost nevoit, reținându-și dezgustul, să meargă el însuși în spatele tișghele, să înceapă să scormonească prin sertare. Mex au luat aproape totul cu ei, puști sport, gloanțe, săgeți, enego arme. A reușit să găsească un bici de oțel, câteva baterii de rezervă pentru pistol și câteva grenade incendiare. În plus, s-a previzionat cu un monocular puternic. Întorcându-se înapoi în lift, a urcat, gândindu-se la vremurile grele care aveau să vină când liftul se va strica. Dar imaginându-se furie care va veni de la tradiționaliști precum Beandri, rânji. Nu, evenimentele reale urmeau încă să vină. Ieșind din lift la nivel superior, a traversat parapetul de piatră și a intrat în camera radio. De obicei aici stăteau 3 operatori mic,
conectați prin țepi la echipament și înregistrau mesaje. Dar acum doar Robert stătea în fața dispozitivului cu fața strâmbată de dispreț pentru ocupație atât de scăzută. Este vă veste?" întrebă Xanten. Robert zâmbi trist. Interlocutorul meu de la alt castel se descurcă cu acest dispozitiv numai bine decât mine. Din când în când aud niște zgomote și voci. Se pare că Mex au început să atace de Lora. În timonerie a intrat Clagor. Ai auzit corect? Oare castelul de Lora a căzut? Nu încă, dar este puțin probabil să dureze mult. Pereții lui au doar un aspect pitoresc. Situația este al naibii de grea, mormăi Xanten. Nu înțeleg cum ființele inteligente pot fi atât de crude. Nu știam nimic despre ei și asta după secole de conviețuire. Aici și-a dat seama că a făcut o greșeală lipsită de tact. Clagorn și-a dedicat cea mai mare parte a vieții sale studierii Mex. Situația nu este nouă, a remarcat omul de știință. Așa ceva s-a întâmplat de mai multe ori în istoria omenirii. Surprins că Clagor, vorbind despre Mex, a apelat la istoria oamenilor, Xanten a întrebat. Dar nu ați observat vreo agresivitate în comportamentul lor până acum? Nu, nici nu am bănuit asta. Clagor se simțea rănit, gândește Xanten, dar este de înțeles. Programul lui Clagor, propus special pentru alegeri, a fost destul de complexă. Xanten puțin ce a înțeles în ea, dar un lucru era clar. Rebeliunea Mex îi dărâmase pământul de sub picioare, ceea ce l-a făcut pe Gar să râdă cu răutate, întărind și mai mult sentimentele sale tradiționaliste. Viața pe care o duceam nu putea dura pentru totdeauna. Așa ceva trebuia să se întâmple mai devreme sau mai târziu, a remarcat sec Clagor. Cred că este adevărat, spuse Xanten, voind să-l calmeze. Ce putem face acum? Și cine știe, poate că Pisiant au plănuit să ne otrăvească mâncarea, dar trebuie să plec. Și-a luat rămas bun de la Clagor și Robert și-a plecat. A urcat pe o scară îngustă în spirală până sus în adăpostul păsărilor. Aici era un haos teribil. Păsările își petreceau timpul în certuri constante, se distrau în principal jucând cu covârle, un tip de șah cu o logică dincolo de mintea umană. În castelul Hagedor erau ținute aproximativ 100 de păsări. Erau serviți de Piasan îndelung răbdători, pe care păsările îi măltatrau în toate felurile posibile. Erau creaturi vorbărețe, prost manierate, cu o poftă născută pentru tot ce este strălucitor și fără gust. Disciplina nu era recunoscută deloc. Xanten a fost întâmpinată de un cor de exclamații răgușite. Cine vrea să se plimbe pe noi? Ce bătaie de cap? De ce bipezii nu-și cresc propriile aripi? Prietene, nu avea încredere în aceste păsări. Se vor ridica mai sus și te vor lăsa să zbori singur. Liniște, a poruncit Xanten. Am nevoie de 6 păsări rapide și puternice pentru o misiune importantă. Cine va merge? El întreabă cine va merge. Ah, trandafir, trandafir, trandafir. Dar nimeni nu s-a încălzit de o săptămână. Îi vom arăta acuși liniște. Hai să mergem. Tu, cu ochiul viclean. Și tu, răvășitule, și tu cu pieptine verde. Toată lumea la coș. Păsările alese, cu mormăit și gemite, le-au permis Piasan să le umple pungile cu sirop hrănitor. Apoi ele, bătind din aripi, s-au adunat în jurul lui Xanten, care stătea în interiorul coșului pe un scaun de răchită. Sarcina voastră e să ajungeți în hangarele navelor din Vinzent. Zburăm tăcuți, inamicul e de desubt. Trebuie să aflăm dacă navele sunt în pericole. Fiecare pasăre a apucat o frânghie atașată de un cadru special și cu o împingere puternică s-au înălțat spre cer, certându-se până au ajuns în sfârșit ritmul zborului. După aceea, păsările au devenit tăcuți și au zburat în tăcere, repezindu-se spre sud cu o viteză de 50 de mile pe oră. Ziua se apropia de sfârșit. Pământul străvechi, locul atâtor victorii și înfrângeri, era acoperit de umbre lungi și negre. Privind în jos, Xanten s-a gândit că, deși strămoșii săi s-au stabilit aici cu 7 secole în urmă, patria sa strămoșească încă îi părea străină. Nu era nimic surprinzător în asta. După războiul stelelor, pământul a fost abandonat de oameni timp de 3000 de ani. Aici au rămas o mână de nebuni care supraviețuiseră dezastrului și care dăduseră naștere vagabonzilor nomazi semi-sălbatici. Urmă cu 7 secole, câțiva lorzi bogați din Altair, parțial din motive politice, dar mai ales pentru a-și satisface propriul capriciu, au decis să se întoarcă pe pământ. Așa au apărut 9 reședinți în care locuiau lady și gentlemenii nobili, precum și servitori andromorfi specializați. Zburau deasupra unei zone în care un pasionat de istorie a făcut câteva săpături. De la înălțimea zborului se vedea un pătrat de piatră albă cu o statuie distrusă în centru. Această priveliște îl făcut pe Xanten să se gândească la etern și a imaginat pământul nou populat, câmpuri arate și semănate de om, locuințe mici și confortabile împrăștiate aici și acolo. Dar gândurile lui s-au schimbat curând la ceva mai prezent. Revolta Mex, care i-a pus brusc capăt vieții obișnuite.
Clăgorn era un susținător al punctului de vedere că nicio comunitate nu rămâne neschimbată multă vreme și cât este mai complexă, cu atât este mai predispusă la schimbare. 7 secole viața întreținută artificial, pretențioasă și cu multe structuri în castele, ar fi trebuit considerate pur și simplu un dar al sorții. Dacă totuși suntem de acord că schimbarea este inevitabilă, atunci nobilii locuitori trebuie să fie pregătiți să preia controlul asupra procesului. Această teorie a fost atacată cu înverșunare de către tradiționaliști. Ei l-au acuzat pe Clăgorn de o interpretare părtinitoare a istoriei și ca dovadă dreptăților au citat aceleși 7 secole de existență stabilă a castelelor, destul de mult timp pentru a considera sistemul mobil. Xantin a aderat în momente diferite la unul sau alt punct de vedere. În general, nu era prea ocupat de teoriile științifice, dar faptul că gara aparținea tradiționaliștilor îl făcea pe susținătorii lui Clăgorn mai atractiv în ochii lui. Mai mult, timpul a confirmat corectitudinea lui Clăgorn. A venit vremea schimbărilor, răsturnând cu cruzime cercul obișnuit al lucrurilor. Unele lucruri au rămas încă neclare. De ce au ales Mex anume acest moment pentru revoltă? Condițiile lor de viață rămăseseră neschimbate timp de 5 secole și totuși nu și-au exprimat niciodată vreo nemulțumire pentru atunci. Ca să fie mai precis, ei nu manifestau niciun sentiment și nimănui nu-i păsa dacă aveau vreo unul, nimeni în afară de Clăgorn. Păsile și-au schimbat oarecum direcție de zbor, ocolind munții Valarat, unde un oraș imens zăcea în ruine. Numele său pierdut în uitare. Sub ei plutea Valea Lucerna, cândva înfloritoare și fertilă. Dacă te uitai cu atenție, puteai distinge conturul fostilor câmpuri și ferme. În față au apărut hangare. Erau 4 nave spațiale stocate în stare de funcționare, proprietatea comună a Hagedon, Jainel, Tuang, Morningling și Maraval. Nu a fost nevoie să le folosească încă. Soarele apunea. Reflexe portocalii scânteiau pe pereții metalici. Xantin ordonă: coborâți aici, în spatele copacilor. Zburați jos, nimeni nu ar trebui să ne vadă. Păsările au alunecat lin în jos, întinzându-și gâturile lungi. Xantin s-a pregătit pentru zguduire. Păsările de obicei nu se deranjau cu o aterizare blândă când purtau un gentleman. Dacă transportau o încărcătură care siguranță îi interesa, atingeau pământul în ușuritatea unei fluturi care aterizează pe o floare. Xantin, manevrând cu pricepere, și-a menținut echilibru. Nu au reușit păsările să-l admire pe gentleman care se stogolește cu capul peste călcâie. Aveți mâncare, le-a spus, nu faceți zgomot, nu vă certați, odihniți-vă. Dacă nu mă întorc până mâine seară, zburați la castel și spuneți-le că sunt mort. Fii calm, au început să facă zgomot deodată păsările. Așteptăm chiar și o eternitate. În caz de pericol, anunță-le. Ah, trandafir, trandafir. Suntem îngrozitori în mânie, de-ar fi așa, oftă Xantin, dar toată lumea știe că sunteți complet lași. Ok, mulțumesc pentru cuvinte frumoase. Cel mai important lucru să nu faceți zgomot. Nu sunt tocmai fericit să fiu prins pentru vorbăria voastră. Cine e dreptate? Întotdeauna păstrăm un profil scăzut. Foarte bine, iar Xantin s-a grăbit să nu audă următoarea salvă de asigurări de devotament. Capitolul 4. Trecând pe lângă o pădurice mică, văzu o poiană, la capăt opus al căreia, la vreo 100 de metri de Xantin, strălucea peretele de metal al primului hangar. S-a întrebat ce să facă în continuare. Ar trebui luați în considerare mulți factori. În primul rând, Mex locali s-ar putea să nu știe despre revolte. Pereții de metal ecranează undele radio, deși este puțin probabil, având în vedere pregătirea atentă a rebeliunii. În al doilea rând, Mex acționau de obicei ca un singur organism și, prin urmare, vigilența unui individ era slăbită. În al treilea rând, dacă Mex așteaptă oaspeți neinvitați, atunci cu siguranță vor lua această rută sub supraveghere, ca fiind cea mai convenabilă. Xantin a așteptat încă 10 minute, astfel încât soarele, dacă vreunul dintre Mex urmărea apropierile de hangar, să coboare mai jos și să orbească observatorul. După ce a trecut timpul stabilit, a oftat și a ajustat geanta cu arme și, pregătit să folosească arma dacă va fi nevoie, a mers înainte. Buna lui educație nu i-a permis să se tărască. Xantin merse nestingherit pe peretele celui mai apropiat hangar. Soarele nu apusese încă și propria sa umbră lungă aluneca în fața lui. Își lipi urechea de peretele hangarului, dar nu auzi nimic. Apoi ajunse la colț și privi cu grijă afară. Niciun suflet nicăieri. Ei bine, cu atât mai bine, acum până la ușă. A găsit biroul administrativ și a împins ușa cu îndrăzneală. Camera s-a dovedit a fi goală. Mesele erau lustruite până la strălucire și nu erau acoperite de praf. Panouri pentru computer și dispozitive de informare, imagini negru, sticlă, întrerupăratoare albe și roșii, totul părea să fi fost instalat chiar ieri.
Xanten se apropie de fereastra mare care dădea spre hol. Întregul spațiu era ocupat de grosul negru al navii spațiale. Mex nu erau. Pe podea, bine stivuite, se aflau părți ale mecanismelor și găuri în panouri deschise în corp, indicând locurile din unde fusese deconectate. Nava este fără îndoială în afara acțiunii. Unii oameni de știință au fost implicați în partea teoretică a tranzacțiilor spațiu-timp. Rosenhoek din Maraval a derivat chiar mai multe ecuații care, atunci când sunt aplicate în practică, au făcut posibil evitarea periculosului Gamos efect. Dar niciun gentleman, chiar dacă s-ar umili până la aceea încât să atingă un instrument cu mâna, nu este în stare să reasambleze, să monteze, să regleze dispozitivele și utilajele îngrămădite pe podea. Când au reușit Mex să facă această faptă neagră? Acum nu se mai poate de determina. A verificat unul câte unul celelalte hangare. Poza s-a repetat. Abia când s-a apropiat de al patrulea, a auzit sunete slabe venind din interior. Prin fereastra camerei de administrare i-a văzut pe Mex lucrând. Ca întotdeauna, au uimit prin economia lor de mișcare și absența oricărui zgomot de producție. Xanten a devenit furios văzând cum proprietatea îi era distrusă cu sânge rece. A dat buzna în hangar și bătându-se peste coapsă a spus cu severitate: "Puneți mecanismele în ordine. Cum ați îndrăznit să distrugeți bunurile oamenilor?" Mex și-a întors fețele îngrozitoare spre el, examinându-l pe Xanten cu lentilele în formă de bob de mazăre pe ambele părți ale capului. "Cum?" urlă Xanten. "Încă vă gândiți?" A scos biciul de oțel pe care îl păstrase, folosit de obicei ca simbol al puterii, izbindu-l de podea. "Mă veți asculta. Răzvrătirea voastră ridicolă s-a terminat." Dar Mex nu s-au mișcat. Fără să scoată niciun sunet, au schimbat rapid gândurile și dezvoltau o decizie colectivă. Xanten s-a îndreptat spre Mex, aruncând lovituri fără milă în singurul lor loc vulnerabil, fața lipicioasă și buloasă. "Pe locuri," tună el. "Amabile reparatori, în loc să repare, au spart totul. Ei, să trecem la treabă." Emițând sunetele lor obișnuite, care puteau însemna orice, Mex se despărțiră, iar Xanten văzut pe altul stând pe scara care ducea la trapa deschisă a navei. Era mai mare decât ceilalți. Xanten nu întâlnise niciodată pe nimeni ca el. Până atunci și ținea un glonț de săgeată, țintindu-l direct spre capul lui Xanten. Cu un leagăn al biciului l-a oprit pe Mex, care sărise peste el cu un cuțit și fără să se țintească l-a împușcat pe cel care stătea pe pasarelă. Din fericire nu a ratat. Glonțul de răspuns fluieră la doar 1 centimetru de capul lui. Restul Mex au mers la atac. Cu spatele lipit de coca de metal a navei, Xanten a tras în ei când se apropiau, ferindu-se de bucățelele de metal care zburau spre el sau interceptându-le în aer și trimițând un cuțit de aruncare înapoi. Mex se retraseră. Se pare că au decis să schimbe tactica. Aveau 2 opțiuni: să obțină niște arme sau să-l încuie în hangar. Nu avea rost să rămâi în hol. Cu biciul și-a deschis drumul în camera de administrație. Sub grindina de metal care bătea în fereastra de observație, a traversat încet camera și a ieșit în noaptea care se apropia. Răsărea luna mare și galbenă, cu strălucire de șofran, amintind de o veche lampă slabă. Ochii Mex nu erau adaptați la întuneric, așa că Xanten a decis să-i aștepte la intrare. Mex, care se îndepărtaseră să-l urmărească, ieșind în stradă, cădeau pe spate cu capetele tăiate. Mex s-au retras înapoi în hangar. Ștergându-și lama, Xanten se îndepărtă privind drept înainte. Deodată un gând neașteptat îl făcu să se oprească. Acela Mex cu gloanță săgeată era mai mare decât ceilalți, mai închis la culoare, dar cei mai important avea o încredere neobișnuită în sine pentru un Mex. Aproape o imperiozitate, oricât de ciudat ar suna, dar pe altă parte cineva a întocmit planul pentru revoltă, cineva dintre ei a venit cu această idee sălbatică. Poate că merită să continue recunoaștere, deși a aflat deja ce își dorea. Xanten se îndreptă din nou peste rampa de aterizare spre garaje. Tremurând de rușine, își aminti încă o dată să fie atent. Da, au venit vremuri bune dacă un gentleman trebuie să se teamă. Doar gândește-te, de niște Mex. S-a ascuns în spatele garajelor, unde moțăiau aproximativ o jumătate de duzină de energocamioane. Energocamioanele, precum Mex, erau originare de pe planeta Etamin. În starea lor naturală, acești locuitori din mlaștină erau bulgări masive, dreptunghiulare de carne. Erau închise într-un cadru dreptunghiular, protejate de soare, insecte cu materiale din piele sintetice, având rezervoare pentru sirop de nutrienți și firi introduse în centrii motorici ai unui creier foarte primitiv.
Mușchii erau conectați la bilele care adrenau rotoarele și roțile șasiului. În camioanele era o formă de transport foarte economic, ușor de operat și de lungă durată. Erau folosite în principal pentru transportul mărfurilor, lucrări de teresament și altele. Xantian a examinat electrocamioanele scufundate în somn. Toate erau de același tip. Un cadru metalic pe roți cu o lamă de săpat atașată în față. Trebuie să fie o rezervă de sirop undeva în apropiere. A descoperit un mic bunker care conținea mai multe containere. Xantian a încărcat o duzină în cel mai apropiat echipaj și a străpus pe restul cu un cuțit, vărsând lichid lipicios peste tot pe podea. Mex mâncau sirop de o compoziție ușor diferită. Stocul lor era aparent depozitat în alt loc, cel mai probabil în bărăcile rezidențiale. Xantian s-a urcat pe energocamion, a întors cheia pe activ, a apăsat butonul conducere și a apăsat maneta de marșieriere. Energocamionul se zmunci înapoi. Xantian frână și întoarse echipajul spre bărăci. A făcut același lucru cu ceilalți trei, apoi i-a pus în mișcare. Energocamioanele s-au rostogolit înainte. Cuțitele de sapat au străpus metalul zidului bărăcii. Acoperișul s-a zguduit și s-a scufundat. Camioanele au început să deplaseze mai departe, zdrobind totul în cale. După ce s-a uitat la rezultatele muncii sale, Xantian a chicotit de satisfacție și s-a întors la camionul pe care îl lăsase pentru el. După ce s-a urcat pe scaun, a așteptat puțin. Nimeni nu a ieșit din bărăci. Toți erau ocupați în hangar cu demontare. Rezervele de nisip nutritiv au fost distruse, iar mulți dintre ei vor muri de foame. Deodată o siluetă singură se despărți de hangar. Mec, probabil că a fost atras de zgomotul din garaj. Xantian s-a strâns pe scaun și de îndată ce Mec a trecut pe lângă energocamion, l-a înfășurat piciul în jurul gâtului și a tras. Mec a căzut la pământ. Fără ezitare, Xantian a sărit la pământ, scoțând un glonte săgeată din sân. Era un alt Mec neobișnuit de mare, dar acum Xantian a observat că nu avea sacul de sirop. Era Mec natural. De necrezut. Cum a reușit să supraviețuiască? Au apărut un număr imens de întrebări, ale căror răspunsuri nu fusese încă găsite. Apăsându-și piciorul pe gâtul lui Mec, Xantian a tăiat antena cu șip care ieșea din ceafă. Acum Mec a fost rupt de ceilalți, abandonat soartei sale, o stare care era insuportabilă chiar și pentru cel mai rezistent dintre ei. Ridică-te, a ordonat Xantian. Urcă sus, a pocnit din bici pentru a accentua. Mec, care intenționase inițial să-l ignoreze pe Xantian, s-a supus după una sau două lovituri. Xantian a urcat înăuntru, a pornit energocamionul și s-a îndreptat spre nord. Cel mai probabil păsările nu l-ar putea aduce înapoi atât pe el cât și pe captiv și în orice caz ar face prea mult zgomot, ceea ce ar fi periculos și de aceea Xantian a dat preferință energocamionului. Capitolul 5. Locuitorii nobili ai castelelor nu le plăcea să-și părăsească zidurile noapte, deși era considerat nedemn să recunoască acest lucru. Fricile superstițioase i-au învins pe locuitori. Mulți repetau poveștile presupușilor martori oculari despre cum împrinși în întuneric, lângă ruinile ierboase, au văzut spirite lunare, au auzit muzică ciudată de altă lume, ca sunete unui corn de vânătoare. Alții au văzut lumini verzi și fantome năvălindu-se peste copaci cu salturi inumane. Mănăstirile ruinate din Hog s-au bucurat de o reputație deosebit de proastă din cauza vrăjitoare albe care ar fi locuit acolo. Susțineau că ea cerea tribut celor care treceau. Și deși oamenii, treji la minte, râdeau de aceste prostii, nu era acceptat să se plimbe noaptea fără nevoie specială. Într-adevăr, dacă fantomele bântuie locurile de declin și tragedie, atunci câmpurile vechiului pământ trebuie să fie pur și simplu pline de creaturi de altă lume, în special zona pe care Xantian o traversa acum. Luna s-a ridicat destul de sus. Echipajul se răstogolea spre nord de-a lungul străvechiului drum, cu plăcile de beton crăpate devenite albe strălucitoare în lumina lunii. Xantian a observat de 2 ori o lumină portocalie intermitentă pe marginile drumului și odată i s-a părut că vede o siluetă înaltă la umbra unui chiparos. Cineva părea să-l privească. Mec, capturat, plănuia desigur niște acțiuni imorale. Nu exista nicio îndoială. Trebuia să fie cu ochii pe el. Drumul ducea prin fostul oraș, din care au mai rămas câteva clădiri. Aici era un spirit de declin și tristețe, nici măcar vagabonzii nu îndrăzneau să se oprească aici. Luna a ajuns la zenit. În jos se întindea un peisaj pictat în mii de nuanțe de argintiu și întuneric. Fascinat de această frumusețe, Xantian a decis că, în ciuda tuturor conforturilor proprii civilizații, viața liberă a vagabonzilor nomazi avea avantajele ei. Mecul din spate se mișcă abia audibil.
Xantien, fără să se întoarcă, pocni biciul în aer. Prizonierul tăcu. Toată noaptea energocamionul s-a răstogolit de-a lungul vechiului drum. Luna păli și se scufundă spre vest. Orizontul este că a început să se joace cu toate nuanțele de galben, apoi roșu, iar soarele a răsărit în cele de unul peste lanțul muntos îndepărtat. În acel moment, intenția lui Xantien a fost atrasă de o coloană din fum care se ridica din dreapta. A oprit energocamionul și și-a întins gâtul pentru a observa tabăra vagabonzilor, la aproximativ un sfert de milă de drum. Chiar i s-a părut că poate discerne o ideogramă familiară pe cort. Dacă da, atunci a întâlnit exact tribul cu care detașamentul Lugar luptase recent. Xantien s-a pus în ordine cât a putut mai bine și a îndreptat energocamionul către tabăra nomazilor. Aproximativ 100 de bărbați sărbănogi, subțiri, îmbrăcați în negru, l-au urmărit apropiindu-se și vreo duzină au sărit înainte și și-au îndreptat săgețile direct spre inima lui Xantien. Se uita la ei cu o privire nedumerită și se îndreptă direct spre cort. Ridicându-se de pe scaun, el strigă: "Hei, Hetman, ești treaz?" Un minut mai târziu, Hetmanul a ieșit însuși din cort. Ca și ceilalți, purta haine largi, negre, care îi acopereau întregul corp și capul, cu o fantă îngustă pentru față. Prin ea se vedeau ochii deschiși și un nas grotesc de lung. Xantien se dădu politicos din cap. "Uite aici," arătă spre Meg din spatele lui. Hetman a fost distras pentru cel mult o secundă, apoi și-a continuat din nou examinarea atentă a lui Xantien. "Poporul lui s-a răzvrătit împotriva nobililor locuitori ai castelelor," a spus Xantien. "Au plănuit să distrugă toți oamenii. Castelul Hagedon face o ofertă vagabonzilor nomazi. Veniți la noi, vă vom hrăni, vă vom îmbrăca și vă vom înarma. Vă vom învăța regulile de luptă și vă vom oferi cei mai pricepuți lideri în treburile militare. Odată ce ștergem Mex de pe suprafața pământului, veți putea face muncă interesantă și importantă de întreținere a castelelor." Hetmanul a tăcut, apoi chipul s-a deformat într-un zâmbet sinistru. Asta înseamnă că acești monștri au decis să vă termine. Păcat că acest lucru nu s-a întâmplat mai devreme. Dar pentru noi nu contează. Atât ei cât și voi ne sunteți străini și în curând scenușa voastră va fi împrăștiată de vânt. Xantien a ignorat insulta. Această conversație era foarte importantă. Dacă am înțeles bine, nu crezi că ești necesar să ne unim în fața acestei amenințări. La urma urmei, noi și cu voi suntem oameni ai pământului, un singur trib. Voi nu sunteți oameni. Noi suntem cei care am trăit întotdeauna pe planeta noastră. I-am băut apa, i-am respirat aerul, adevărații pământeni. Iar voi și slujitorii voștri urâți nu aveți loc aici. Vă doresc succes în exterminarea reciprocă. Ei bine, am înțeles. Este în zadar să apelezi la sentimentele familiei. Dar ce zici de propriul tău beneficiu? Pentru că atunci când Mex își dau seama că nu sunt capabili să ajungă la locuitorii castelelor, își vor întoarce armele împotriva voastră. Când vor ataca, atunci vom răspunde. Dar deocamdată lasă-i să facă ce vor." Xantien se uită gânditor la cer. "Și totuși, chiar și acum am dorit să vă acceptăm în castel și să vă formăm un detașament militar." Nomazii au râs desprețuitor. "Și apoi ne veți scoase pungi de sirop pe spate." Ha, ha. Xantien a rămas netulburat. Siropul este foarte hrănitor și să satisface toate nevoile organismului. "Dar de ce nu o mâncați singuri?" A ignorat remarca obscenată. "Dacă ne dați arme, le vom folosi pentru a ne apăra și nu vă așteptați la ajutor la noi. Tremurați pentru pielea voastră, așa că părăsiți castelele și deveniți vagabonzi liberi. Tremurăm pentru propria noastră piele? Ce prostie! Niciodată! Castelul Hagedorn este inexpunabil, ca majoritatea celorlalți." Hetmanul dăhlătină din cap. "Dacă am vrea, am putea să vă luăm castelul în orice moment și să vă ucidem în somn, ca pe niște păuni proști." "Ce?" exclamă Xantien furios. "Ți-ai ieșit din minți?" "Fără îndoială. Într-o noapte întunecată, lăsăm un cercetaș pe un zmiu. Odată ajuns pe zidul cetății, coboară o scară de fringhie, iar într-un sfert de oră castelul avea să fie al nostru. Inventiv, dar este nerealist. Păsările îți vor observa imediat zmiul, sau vântul se va stânge brusc. Dar am divagat. Mex nu vor lăsa zmiul, vor înconjura Hagedornul și Janel și apoi, înfuriați de eșecul lor, vă vor ataca. Și ce dacă? Ne-am luptat deja de multe ori cu oamenii din Hagedorn. Lași unul la unul, vă vom face să mâncați pământul când de dispreț." Sprâncenii lui Xantien se ridicară cu dispreț. "Mi-e teamă că te înșeli. Sunt liderul clanului de la castelul Hagedorn. Doar reticența suplimentară de a mă deranja mă împiedică să-ți dau o lecție cum se cuvine." "Bah!" degetul Hetmanului se îndreptă spre unul dintre arcași. "Gâdi-l pe acest tip, opraznic." Acela a eliberat coarda arcului, dar Xantien a trecut înaintea lui. Raza pistolului a transformat în cenușă săgeata. Arcul și chiar mâna războinicului.
Va trebui să te învăț puțină politețe pentru binele tău. Apucându-l pe Hatman de păr, i-a bătut de câteva ori pe spatele și umerii cu biciul. Este suficient. Sper că pot cere respect de bază de la ticăloși și gândași de băligar. L-a ridicat pe Hatman și l-a aruncat în ergocamion. Apoi întoarse echipajul și fără să se întoarcă părăsi tabăra vagabonzilor, ferit de săgeți de spătarul scaunului. Hatmanul, venindu-și puțin în fire, scoase pumnalul. Xanten îi aruncă o privire piezișă. Nu fi prost, altfel va trebui să te leg și să te fac să alegi după camion. Hatmanul a ezitat, apoi a scupat și a ascuns pumnalul. Unde mă duci? Nicăieri. Trebuie doar să găsesc o cale de ieșire din situație. Pot să cobor. De câte am înțeles, încă nu ești de acord cu propunerea mea. Când Mex vor distruge castelul, noi îi vom distruge pe Mex, iar pământul va fi curățat de lepra stelară. Nu ești cu minte limpede. Ok, du-te înapoi. Data viitoare gândește înainte să te adresezi cu lipsă de respect unui gentleman. Hatman a sărit din camion și a plecat mândru. Capitolul 6. Până la amiază, Xanten a ajuns în valea îndepărtată, care era situată nu departe de castel. Aici era sătucul ispășitorilor. Locuitorii castelului îi considerau neurastenici. În orice caz, era un popor foarte curios. În trecut, mulți dintre ei au ocupat o poziție proeminentă în societate. Unii au devenit faimoși în știință și artă, dar toți, inclusiv cei care nu erau remarcabili, erau adepți ai uneia dintre cele mai originale și chiar șocante învățături filozofice. Trebuiau să facă o muncă nu diferită de cea pe Asant, dar viața în muncă și sărăcie, după standardele castelului, desigur, le dădea plăcere. Această învățătură a reușit deja să se împartă în direcții diferite. Adepții unei dintre ei au fost numiți conformiști, în timp ce alții au cerut schimbări și au fost numiți radicali pentru asta. Castelul și sătucul nu aveau legături puternice între ele. Uneori spășitorii schimbau fructele și lemnul ustruit cu unelte, cu medicamente la castel. Uneori nobili locuitori ai castelelor mergeau într-o excursie în sătuc pentru a asculta cântecele și a urmări dansurile ispășitorilor. Xanten luase parte la astfel de expediții de mai multe ori și își dezvoltase o simpatie pentru săteni, atât de simplă și naturală. A cotit pe o potecă familiară, șerpuind printre tufle de coacăză și a ieșit pe o mică pășune unde pășteau o vacă și mai multe capre. După ce a lăsat camionul sub copac, Xanten a verificat cantitatea de sirop și s-a întors către prizonier. Ce ai de gând să mănânci? Sirop? E, dar nu ai rezervor. Ce mănânci? Noroi de mlaștină? Mă tem că nu vei găsi nimic pe gustul tău aici. E bine, după cum dorești. Bei sirop sau amesteci iarbă. Doar să nu te gândești să alergi. Te urmăresc. Mi-a înghesuit în colț, nici măcar nu s-a mișcat. Xanten se îndreptă spre șgheap. A luat apă de la robinet în mâini, s-a spălat pe față și a luat câteva înghițituri. Întorcând capul, a descoperit locuitorul sătucului care se apropiau de el. Îi cunoștea bine pe unul dintre ei. Era un membru al familiei Aurei care se alăturase recent ispășitorilor. Multă sănătate, Filidor, îl salută Xanten. Sunt eu, Xanten. Desigur, de ce aceste formalități? Xanten făcu o ușoară plecăciune. Îmi cer scuze, nu am ținut cont de obiceiurile locale. Scutește mai de sarcasmul tău. De ce ai adus acest mic zdrănțuit? Ca să-l putem adopta? A glumit Filidor ca răspuns. Hei, nu ești un tip rău, dar nu știți nimic? Suntem aici ca pe o insulă pustie, până și vagabonzi știu mai multe decât noi. Apoi pregătește. Mec s-au revoltat și au atacat castelele. Sănătate și de lor au fost deja distruse. Locuitorii au fost uciși. Același lucru îi amenință pe restul. Filidor clătină din cap. Acest lucru nu mă surprinde deloc. Nu ești deloc excitat? Se gândi înainte de a răspunde. Numai în măsură în care ne poate afecta. Dar dacă nu mă înșel, a amintit Xanten, și voi sunteți în pericol. Mex vor distruge toți oamenii. Nu există unde să fugiți. Da, poate, oftă Filidor. Va trebui să adunăm sfatul. Vă pot oferi ceva dacă vi se pare acceptabil. În primul rând, este necesar să năbușim răscoala. Dați-ne oameni, îi vom antrena, îi vom înarma și le vom întrebi cele mai bune comandanți din Hagedor. Filidor îl privi surprins. Chiar crezi că noi, spășitorii, vom deveni soldații voștri? De ce nu? A răspuns Xanten complex sincer. Este vorba despre viața noastră. Omul moare o singură dată. Acum a venit rândul lui Xanten să fie surprins. Și asta spune fostul gentleman din Hagedor? Sunt acestea cuvinte le unui om curajos în fața pericolului? S-a uitat de lecțiile de istorie? Istoria omului nu este istoria realizărilor sale tehnice, a înfrângerilor și a victoriilor sale. Este mai degrabă un mozaic complex, în care fiecare bucățică de sticlă este persoana și conștiința lui. Xanten îl întrerupse cu un gest indignat. Simplifici prea mult lucrurile, nobile Filidor. Nu sunt atât de prost.
Sunt aspecte diferite, dar tu te uiți la asta din punct de vedere moral. Dar piatra de temelie a moralității este supraviețuirea rasei umane și orice promovează acest lucru este bine. Bine spus, a recunoscut Filidor, dar lasă-mă să-mi continui gândul. Spune-mi, poate oamenii să-l distrugă pe cel care amenință să-l infecteze cu o boală mortală? Da, vei spune. Ok. Și dacă ești urmărit de 10 animale care mor de foame, ai dreptul să le omori? Da, vei spune asta. Deși vei distruge mai mult decât vei salva. Și dacă, să zicem, un om locuiește singur într-o colibă în mijlocul unei văi și sute de corăbii coboară din cer pentru a-l face praf, are el dreptul să distrugă aceste corăbii dacă poate? Da, are. Și dacă întreaga planetă, toate rasele se ridică împotriva lui, are el dreptul să le distrugă în autoapărare? Dar dacă atacatorii sunt aceiași oameni ca și el, și dacă creatura care poartă boala este el, după cum poți vedea, nu este atât de ușor să dai un răspuns clar. L-am căutat mult timp și nu l-am găsit. Și așa am ales calea care măcar ne dă liniște. Sunt împotriva crimei, împotriva oricărei violențe și vătămări. O, pufni disprețuitor Xanten. Deci dacă o echipă de mex vine în sat și începe să omoare copiii, nu te vei ridica să-i aperi. Filidor își strânse buzele și se întoarse. În locul lui răspunse un alt ispășitor. Filidor au definit principiile de bază ale viziunii noastre asupra lumii, dar nu este întotdeauna posibil să le urmezi. În cazul pe care l-ai descris, ar trebui să trecem peste legea noastră. Uite, Xanten, recunoști pe cineva prezent, a schimbat subiectul Filidor. Xanten se uită în jur. Nu departe de el stătea o fată care îi părea foarte frumoasă. Purta o bluză albă legeră și avea o floare roșie împletită în păr. Da, a dat din cap, am văzut-o. Gara a încercat să o ducă la castelul lui. Îți amintești detaliile? Bineînțeles că îmi amintesc. Consiliul Liderilor a obiectat categoric de motive de control al populației. Gara a încercat să ocolească legea. El a spus, eu am fani. Uneori numărul lor ajunge la 6 și chiar 8. Nimeni nu se opune la asta. O voi numi pe fată fan și o voi păstra cu restul. Dar eu și mulți alții am protestat și aproape s-a ajuns la un duel. Gara a fost forțat să-și abandoneze intențiile. Da, așa a fost, a confirmat Filidor. Am încercat să-l descurajăm pe Gar, dar el a refuzat să ne asculte și ne-a amenințat că își va pune pe Mex asupra noastră. A trebuit să ne retragem. Am făcut ce trebuia ei. Este o slăbiciune sau o putere? Uneori este mai bine să uităm de moralitate, a răspuns Xanten. Dar este la fel și cu Mex. Ei distrug castelele și distrug pământeni. Dacă moralitatea cere să stăm deoparte, ea trebuie aruncată. Ce ironie a destinului! Mex, la fel ca și pe Asant, păsările și fani, au fost aduse de pe alte planete. Trupurile lor au fost refăcute. Au fost nevoiți să ne satisfacă mofturile. Numai aceasta a fost un mare păcat și a necesitat ispășire. Dar în loc să vă pocăiți, vreți să sporiți răul. Nu are rost să vorbim de trecut acum, a spus Xanten. Dar dacă aceasta este părerea voastră, atunci măcar refugiați-vă în spatele zidurilor castelului. Nu voi merge la castel, a declarat Filidor hotărât. Poate că alții vor considera posibil. Vei aștepta moartea? Nu, ne vor refugia în munți. Nu mai era nimic de spus, iar Xanten se întoarse la camion. Dacă vă răzgândiți, veniți la Hagedorn și a părăsit sătucul. Drumul traversa valea, apoi alerga pe deal. Din vârf putea discerni în depărtare conturul castelului. Capitolul 7. Xanten a raportat la Consiliu. Navele nu pot fi folosite. Mex le-au făcut inutilizabile. Va trebui să renunțăm la speranța unui ajutor la lumele locuite. O veste tristă, a spus sumbru Hagedorn. E bine, continuă, nobile Xanten. La întoarcere am întâlnit un trip de vagabonzi și am intrat în negocieri cu hatmanul lor. Am încercat să-i conving să coopereze cu noi, descriind toate beneficiile posibile. Dar ei, mi se pare, nu se distingeau prin inteligența lor. Am lăsat tabra lor cu disgust. Am vizitat și sătucul ispășitorilor din Valea Îndepărtată și le-am făcut o ofertă semănătoare, dar fără succes. Sunt prea departe de realitate. Și unul și altul intenționează să se ascundă. Asta nu îi va salva, clătină din cap Biandri. Vor câștiga timp, dar mai devreme sau mai târziu Mex vor ajunge la ei. Pindătăria lor este prea cunoscută. Și asta într-un moment în care am putea organiza unități de luptă din ei, observă Gar iritat. Ei bine, lasă-i să fugă. Ne descurcăm cumva. Deocamdată suntem în siguranță, a replicat Hagedorn. Dar ce se întâmplă când mașinile se opresc? Când vor înceta să funcționeze lifturile? Sau, de exemplu, aparatele de aer condiționat? Fie ne vom sufoca, fie vom îngheța. Dar Gar a continuat să rămână optimist. Trebuie să ne pregătim pentru greutăți și să le suportăm cu demnitate. În plus, mașinile sunt în stare excelentă și nu trebuie să ne facem griji cu privire la defecțiuni următoare 5 sau 6 ani. Și se pot întâmpla multe în această perioadă de timp. A luat cuvântul Claghorn, care nu a luat parte anterior la dispută.
Programul vostru este la fel de utopic precum planurile vagabonzilor și a ispășitorilor. Nu prevede evoluția situației. Poate Clagon, cel mai destonic dintre onorabili, să sugereze ceva mai eficient? A întrebat Gar politicos. Clagor dădu din cap. Așa cum îi părea lui Gar, arăta insuportabil de îngânfat. Există o modalitate foarte simplă de a învinge pe Mex. Deci haideți, strigă Hagedorn, să facem cunoștință. Privirea lui Clagon a trecut peste chipurile gentlemenilor așezați la masă acoperită cu catifea, chipul impasibil al Xanten, încordat dispărțitor al lui Beandre, bătrânul Iset, încă chipeș, atemporal, preocupatul Hagedorn, al cărui chip arăta limpede nehotărâre, alături de el elegantul Gar, apoi Uvernel, deja amărât de neplăceri viitoare, Auri jucându-se cu tablița de fildeș, fie obosit, fie pierdut, și chipurile celorlalți, îndoielnici, aroganți, nerăbdători. Numai pe chipul lui Floy se simțea un zâmbet liniștit, sau așa cum l-a numit Iset mai târziu, rângitul unei persoane al slabe de minte, menit să sublinieze neparticiparea lui completă la această afacere obositoare. Nu, încă nu e timpul, dar vreau să vă avertizez. Chiar dacă vom supraviețui răscoalei, castelul nostru nu va mai putea rămâne la fel ca înainte. O, exclamă Beandre, ne pierdem demnitatea, devenim ridicoli, vorbind cu neliniște despre niște vite. Xanten se ridică excitat. Conversația nu este chiar plăcută, dar nu uitați. Seninătatea este distrusă, Delora este luată. Cine știe ce se întâmplă acum restul? Să nu ne ascundem capul în nisip. Ne confruntăm cu o amenințare serioasă. Orice s-ar întâmpla, a rezumat Gar, Janiel este complet în siguranță. Și noi, locuitorii altor castele, pot să stea la noi dacă, bineînțeles, găsesc o scuză pentru a o evadare atât de umilitoare. Personal, nu am nicio îndoială că foarte curând Mex se vor calma și ne vor ruga să îi luăm înapoi. Hagedorn clătină din cap neîncrezut. Puțin probabil. Ei bine, acum cred că ne putem împrăștia. Postul de radio a fost primul care a ieșuat. Acest lucru s-a întâmplat în curând în mod neașteptat și așa cum era de așteptat, sistemul nu a putut fi restaurat. Unii, special omul de știință Gar și venerabilul Regus, au sugerat că echipamentul a fost deteriorat în mod deliberat de către Mex înainte de a pleca. Adevărat, așa cum au remarcat alții, sistemul nu era deosebit de fiabil. Înainte, Mex se juca în mod constant cu un fel de defecțiuni încercuite și, în consecință, defecțiunea echipamentului este rezultatul unui design prost gândit. Gard și Regus au examinat dispozitivul, dar nu au găsit cauza defecțiunii. S-a decis că reparația va necesita o reproiectare completă a circuitului, care ar necesita instrumente și unități adecvate, ca să nu mai vorbim de piese noi. Este imposibil de pus în aplicare acest lucru, a declarat Regus la Consiliu. Va fi nevoie de câțiva ani de muncă calificată și nici măcar nu avem un tehnician calificat. Reparația va trebui amânată. Acum este clar, a declarat cel mai în vârstă dintre liderii ISET, că nu au fost suficient de prudenți. Bineînțeles, cu acești bori din lumele locuite este greu să ne descurcăm, dar tot a trebuit să ne ocupăm de comunicarea cu ei. Nu e o chestiune de lipsă de previziune, a contrazis Clagor. Strămoșii noștri nu doreau ca cineva să-și bage nasul în treburile lor aici pe pământ. Acesta este motivul lipsii de comunicare. Iset vroia să spui ceva, dar Hagedorn o întrerupse. După cum a raportat Xanten, navele noastre au fost făcute inutilizabile. Pot fi reparate. Care dintre oamenii noștri de știință și-ar putea aplica cunoștințele profunde în practică? În plus, este necesar să luăm hangarele sub controlul nostru. Nu e greu, a spus Xanten. Dați-mi 6 plutoane de pe Asan și 6 energocamioane și tunuri cu fascicul și voi relua hangarele. Acum asta e ceva, a susținut Beandre. Asta e un fel de început. Poți să-mi oferi ajutorul în instruirea pe Asan. S-ar putea să nu înțeleg nimic despre tunurile cu raze, dar vă puteți folosi de experiența mea militară. Hagedorn s-a încrutat și și-a strâns mâna pe bărbie. Există câteva dificultăți aici. În primul rând avem un singur echipaj, cel în care susțin Xanten. Iar în ceea ce privește tunurile acestea au fost în mâinile Mex și pot fi avariate în mod deliberat, ca și navele. Nobile Gar, acesta este departamentul tău. Ce ne sfătuiești? Nu am verificat starea armelor în ultima vreme, dar este puțin probabil să putem face asta astăzi. Procedura contemplării broderiilor antice ne va ocupa tot timpul, chiar până la ora de la a savura liniștea pusului. Se uită la ceas. Este timpul să terminăm Consiliul. După ceva timp sper să adun informații despre arme. Contemplarea broderiilor antice și ora de a savura liniștea postului. Dacă numele primei ocupații reflecta conținutul ei, atunci numele celei de-a doua trecut deja în categorie eufemismelor. Era momentul în care locuitorii castelului făceau schimb de vizite, se bucurau din vinuri bune și de aromă de tămâie, pe scurt o oră de odihnă și conversații înainte de masă. Timpul nostru chiar se scurge, a fost de acord Hagedorn cu el. Fanii tăi participă la spectacol Gar.
Doar 2, răspunse el. La zușa 11 ghicitoare. Nu găsesc nimic potrivit pentru aerii sau pentru mica zână albastră, iar Gloriana mea mai are de pregătit. Astăzi cred că flora va atrage atenție. Poate, deși am auzit și alte recenzii despre asta. Ei bine, hai să continuăm mâine. Nobel Claghorn, se pare că vrei să spui ceva. Anume așa, a confirmat Claghorn. Avem puțin timp și trebuie să-l folosim cât mai bine. Am obiecții serioase față de piasant ca soldați. Aceștia sunt iepuri, iar miex lupi. Nu avem nevoie de iepuri, avem nevoie de pantere. E posibil. Puteți întreba de unde să luăm pantere. Claghorn aruncă o privire în jur către cei adunați. Nicăieri. Atunci ar trebui să începem urgent să transformăm iepuri în pantere. Vă sugerez să punem tot divertimentul în așteptare până când viitorul nostru devine mai sigur. Propunerea a avut ca efect explodarea unei bombe. O vreme membrii Consiliului au stat în tăcere. Hagedon deschise gura, pe urmă se spună ceva, dar negăsind cuvintele închise din nou. Beandre a fost primul care a venit în fire, a râs bătjocoritor. Se pare că tipul nostru erudit intră în panică. Nu e nimic de discutat aici, remarcă Gar, disprețuitor. Nu ne vom schimba modul de viață din cauza comportamentului obraznic al servitorilor. Mi-e rușine chiar să sugerez așa ceva. Dar nu mi-e rușine deloc, a spus Claghorn cu acea expresie simplă pe față care îl înfioria atât de mult pe Gar. Viețile noastre sunt în pericol și trebuie să renunțăm la ce nu este important. Gar se ridică și făcu tradiționalul gest de dispreț față de Claghorn. Claghorn l-a imitat comic. Xanten, care nu suporta pe Gar, râse deschis. Gar a ezitat, dar mândria îi spunea că nu merită să continue. S-a întors și a mers spre ieșire. Contemplarea broderiilor antice, spectacol, susținut anual de fani îmbrăcați în haine luxoase, avea loc în Marea Rotondă, care ocupa capătul de nord al pieței centrale. Mulți gentlemen și câțiva lady țineau fani. Aceștia erau creaturi din peșterile lunii Albiero 7, un popor blând, jucăuș și aflictuos din fire, care după câțiva ani de selecție țintită s-a transformat într-o rasă de sulfide fermentatoare de o frumusețe foarte picantă, învăluiți în cea mai subțire ceață de gaz, execretate de glande din spatele urechilor, erau veseli, naivi, vanitoși și cele mai inofensive creaturi de pe pământ. Majoritatea gentlemenilor erau foarte îndrăgostiți de ei, dar câte despre lady, existau zvonuri că unele dintre ele, într-o criză de gelozie, ar fi turnat asupra fanilor o soluție specială de amoniac care le-a făcut pielea plictisită și ceața să dispară pentru totdeauna. Gentlemanul care se îndrăgostea de fani era ridiculizat. Deși selecția le-a dat fanilor aspectul de fete grațioase, dacă erau folosite ca înlocuitori de femei, era imposibil să o ascunzi. Beata creatură începea să se irosească. Ceața dispărea treptat. Devenea clar că un astfel de gentleman și-a tratat fanul inadecvat. În acest sens, femeile au păstrat prioritate. Se comportau într-o manieră foarte diminuatoare, astfel încât fanii de pe lângă ele păreau naivi și simple la minte. Durata lor de viață era aproximativ 30 de ani, iar ultimii 10 fanii care își pierdeau deja orice atractivitate efectuau lucrări grele în bucătărie, camere pentru copii și vestiare. În ceremonie contemplării se acorda mai mult atenție fanilor, nu a pelerinilor brodate, deși acestea de urmă țesute din ceața fanilor se remarcau prin frumusețea lor uimitoare. Proprietarii de fani își luau locul în primele rânduri, bucurându-se când fanul a făcut o piruetă reușită și ascuzându-și ochii de rușine dacă poziția fanului era departe de a fi perfectă. Spectacolul era însoțit de cântatul lăutei, iar lăutarul nu putea fi o rudă a familiei proprietarului fanului. Nu era o competiție recunoscută, dar spectatorii scoteau în evidență fanii care le plăcea, iar în cântarea lor spărea mult reputația gazii. Contemplarea de azi a fost amânată cu aproape jumătate de oră, din cauza Consiliului. Pauza trebuia umplută cu improvizații. Lady și gentlemen au dat dovadă de îngăduință față de tineri piasanți care îndeplineau cu sârguință funcții care nu era funcția lor firească. În sfârșit a început spectacolul. Fanii au fost la fel de fermecători ca întotdeauna. Se întorceau cu grație la acordurile lăutei, când apropiindu-se de platformă, când îndreptându-se brusc, elastice ca un arc și terminând prestația cu un arc, săreau în sus. În mijlocul spectacolului, un piasan s-a trecurat timid în sală și i-a șoptit emoționat ceva unui cadet care s-a apropiat de el. Cadetul s-a îndreptat spre cabina din Chilihbar, năstruit unde stătea Hagedorn. După ce a ascultat, a dat din cap, a spus ceva ca răspuns și a continuat să privească calm. Publicul s-a liniștit. Distracția a continuat. Cuplul grațios, aparținând lui Gar, a jucat frumos, dar publicul a fost captivat de fermecătoarea lui Relien, care a luat parte pentru prima dată la festivități. Proprietarii ei era Floi. În concluzie, toți fanii au ieșit pe scenă și au interpretat un ultim minuet, după care, luându-și la revedere cochet la public, au părăsit rotonda. Ladies și gentlemen nu s-au grăbit să se împrăștie. Au sorbit băuturi aromate.
au făcut schimb de impresii, au aranjat întâlniri și au stabilit întâlniri de dragoste. Hagedorn stătea încruntat. Deodată s-a ridicat și în cameră s-a așternut tăcerea. Îmi pare rău să vă stric distracția, dar tocmai am primit vești. Castelul Janel este atacat. Un număr imens de mechs l-au înconjurat, ce vând la dispoziție sute de energocamioane, au înconjurat castelul cu mii de rezi de pământ. Tonul cu razii iese defect. Pe ce se bazează? A auzit exclamații surprinse. Pentru că zidurile castelului ajung la 200 de picioare înălțime. Este greu de spus, dar această veste este totuși alarmată. Trebuie să fim pregătiți pentru un astfel de asediu. Situația noastră nu este atât de rea. Apa vine din fântâni adânci săpate chiar în castel. Avem suficiente provizii de alimente, iar utilajele noastre funcționează cu energie solară. Dacă va fi nevoie, vom putea sintetiza alimente direct din aer. Cel puțin așa m-a asigurat celebrul nostru biochimist la Desnam. Și totuși nu e prea bine. Fiecare dintre voi să se gândească la cele spuse și să tragă concluzii. Mâine e ședința Consiliului. Capitolul 8. Cred că astăzi a început Hagedorn deschizând ședința. Ar trebui să lăsăm formalitățile deoparte să trecem direct la afaceri. Nobile Gar, ce ați aflat despre muschete? Îmbrăcat cu imitoarea uniformă cenușie și verde drăgonilor Overvel, Gar și-a așezat cu grijă morionul pe masă, îndreptându-și plumajul, și a început raportul. După cum s-a dovedit, din 12 arme, 4 funcționează destul de normal, iar altele 4 au fost dezactivate de mix, au tăiat liniile electrice. Restul nu funcționează din motive necunoscute nouă. Am selectat o jumătate de duzină de piasant care sunt capabili să manipuleze unelte și le-am ordonat să îmbine liniile electrice, ceea ce fac. Asta e totul despre arme. Veștile nu sunt foarte încurajatoare, a remarcat Hagedorn. Și cum merg lucrurile cu formarea unităților de luptă? Vom începe antrenamentele în curând. Mul și Barzilus sunt ocupați să selecteze tineri bărbați potriviți pentru serviciul militar. Acesta este o chestiune dificilă. Piasanți se potrivesc mai bine la plebit decât la luptă. Hagedorn, după ce a ascultat, s-a întors către Consiliu. Vor mai fi alte sugestii? Dacă nemernicile ar fi lăsat energocamioanele, a dat glas Biandre, am fi putut să le punem tunuri, Piasanț ar fi descurcat. Atunci ne-am fi dus la Janel și, atacându-i din spate, i-am fi ucis ca pe câini. Dar ce vor, de fapt, nenorociții de Mex? A întrebat Aurie. De ce, după secol de viață liniștită, parcă au luat o razna? Și eu îmi pun această întrebare, răspunse Hagedorn. Xanten, te-ai întors cu prizonier. L-ai interogat? Nu, să spun adevărul. Chiar am uitat de asta. De ce să nu o faci chiar acum? Poate ne poate spune ceva. Nobile Cagor, răspunde-ne ca expert în Mex. Te-ai fi putut aștepta la o asemenea trădare de la el? Ce realizează prin capturarea castelelor noastre? Mex sunt capabili să planifice operațiuni foarte complexe, a început Cagor încet, dar cruzimea lor mă surprinde numai puțin decât pe voi. Ca specialist știu că sunt complet lipsiți de avantajele oferite de civilizație, capacitatea de a înțelege și de a crea frumusețe și ca urmare nu au sentimente de proprietate. De multe ori m-am gândit la o idee, nu îndrăznesc să o numesc eu teorie, că structura biologică a creierului este strâns legată de natura gândirii. Având în vedere cât de nesistematic se formează gândurile în creierul nostru, încep să fiu uimit de capacitatea umană de a întreprinde acțiuni semnificative. Nu suntem raționali. Gândurile noastre sunt impulsuri generate de emoții. Spre deosebire de noi, creierul mix este un miracol al ordinii. Are o formă de cub clar și constă din celule conectate între ele prin fibre subțiri microscopic. Rezistența la curent în ele este zero. Fiecare celulă este umplută cu siliciu, un lichid cu conductibilitate variabilă format dintr-o combinație de oxizi metalici. Datorită acestei structuri, creierul lor este capabil să stocheze o cantitate imensă de informații aranjate într-o anumită ordine. Mec nu uită niciodată nimic, doar șterge informațiile inutile. În plus, este bine cunoscut faptul că creierul lui Mec poate funcționa ca transmisător radio sau radar, dar cu toate acestea sunt complet lipsiți de emoții. Nu sunt diferiți unul de celălalt. Nu există personalități între ei. Aceasta este o consecință naturală a gândirii colective. Ne-au servit pentru că nu aveau nicio ambiție, nici invidie, nici rușine. Nu au simțit nici dragoste, nici ură față de noi. Nu cred că s-au schimbat atât de mult de atunci. Nu este greu să ne imaginăm vidul emoțional în care trăiesc Mex. Doar noi suntem învăluiți într-o vârtej de diverse sentimente. Mex sunt reci ca o bucată de gheață. Au fost hrăniți, au primit locuințe și au găsit astfel de condiții destul de satisfăcătoare.
Ce s-a întâmplat acum? Am căutat mult timp răspuns la această întrebare, dar toate motivele pe care le-am putut imagina s-au dovedit a fi pur și simplu ridicul la o examinare mai atentă. O singură presupunere mi s-a părut demnă de atenție. Deși dacă este așa, atunci nimic nu se va schimba până la urmă. Și ce? Strigă Gar nerăbdător. Vorbește. Toate privirile s-au ațintit pe Clăgor și se simțea neliniștit. Cred că au decis să distrugă rasa umană. Tăcerea s-a prelungit și a căpătat un ton de rău augur. Hagedon se întoarse către Xanten. Acest lucru va fi util în timpul interrogatoriului. Acționați. Dacă nobelul Clăgor nu îl deranjează, aș vrea să fie prezent la asta. Mă bucur să fiu de ajutor, dar mă tem că nicio informație nu ne va ajuta acum. Trebuie să ne pregătim de război. Este posibil să folosim vreo metodă inteligentă, de exemplu, pentru a provoca o rezonanță electrică în creierul mec? Acesta este imposibil. Organismele lor sunt protejate de influențele externe, deși merită să încercăm să ne privăm de comunicare radio. Nobile, Uregus și Bernal, aveți cunoștințele necesare. Ați putea construi un astfel de dispozitiv? Uregus se încruntă. Ce înseamnă să construiești? Aș putea desena sistemul, dar de unde pot obține piesele? Nu vom fi ca muncitorii și ucenicii murdari, scotocind prin depozite și ateliere, nu-i așa? Ridică vocea. Mă doare că trebuie să reamintesc asta. Chiar aveți o părere atât de scăzută despre abilitățile noastre? Hagedon se grăbi să-l liniștească. Desigur că nu. Nu mi-a trecut niciodată prin cap să vă detest meritele. Și totuși, într-o situație atât de tulburătoare, împrejurările pot duce la o mai mare umilință dacă nu compromitem acum niște principii. Excelent, a spus Uregus, cu un zâmbet trist înghețat pe buze. Atunci personal vei merge cu mine la subsol. Ce zici despre asta? Hagedon era pe cale să răspundă, dar a fost întrerupt de Clăgor. Vă cer scuze, gentlemen, dar vorbim despre principii fundamentale și pur și simplu trebuie să găsim o soluție comună pentru toată lumea. Rog pe toți să vorbească, a adăugat Hagedon. Se ridică Gar. Nobelul Clăgor poate acționa așa cum îi dictează natura, a spus el cu o voce dulce. Nu am dreptul să-i dictez, că despre mine vocea lui a devenit mai puternică și mai sus. Nu voi umili niciodată în altul titlu de gentleman. Pentru mine este la fel de natural ca și obiceiul de a respira. Nu am de gând să fac compromisuri și să mă transform în topărău de a mea. Noi, locuitorii castelului Hagedon, suntem punctul culminant al dezvoltării urmane. Orice abatere de la regulile noastre este un pas înapoi, adică degradare. Am auzit pe cineva de aici rostind cuvântul alarmă. Ce concepție greșită rușinoasă! Să onorez cu această definiție un tam-tam de joareci al slujitorilor destrăbălați. Cred că este pur și simplu nedemn. Un murmur de aprobare a trecut peste masa Consiliului. Clăgon se lăsă pe spate în scaun, ca și cum s-ar fi odihnit. Ochii lui albaștri păreau să scrutieze fețele celor prezenți, întrebându-se la care să se oprească. Apoi se întoarse către Gar. Nu merită să fiu jignit de cuvintele tale, pentru că ele nu sunt principalul lucru. Ceea ce este mai important e că întregul Consiliu îți împărtășește pe deplin punctul de vedere. Nu mai pot convinge, explica sau îndemna. Atmosfera de aici a devenit prea învechită. Vă părăsesc. Vă doresc să supraviețuiți ofensivii Meca. Deși mă îndoiesc, serios de asta. Mec sunt un popor inteligent, cu un mare potențial, lipsit de prejudecăți și de mândrie dureroasă. Nu-i subestimați. Clăgon își coborî semnul și se ridică de la masă. Adio. Hagedon și-a întins mâinile implorând. Stai, nu ne lăsa cu furie, Clăgon. Mai gândește-te. Avem nevoie de înțelepciunea ta, de experiența ta, dar nu o veți folosi și, prin urmare, prezența mea aici este o pierdere de timp. Cu un gest rămas bun a părăsit camera de consiliu. Hagedon se lăsă încet în poziția lui anterioară. Restul se învârteau, tușeau, învârteau semne mâini. Exista un sentiment general de stângăcie. Gar i-a șoptit ceva la urechea lui Biaso, care stătea lângă el, iar el a dat din cap important ca răspuns. Hagedon vorbi din nou. Ne va lipsi mult nobelul Clăgor, intuiția și perspicacitatea lui. Am realizat foarte puțin până acum. Nobel Uregus probabil că va trebui să dezvolți idei amenințătorul la următoare întâlnire, iar tu, Xanten, va trebui să interoghezi Mix capturat, iar ție, nobele Gar, îți încredințăm reparația tunurilor cu raze. Dar principalul lucru este că încă nu am dezvoltat un plan pentru a-l ajuta pe asiatul Janel. Dar ce se întâmplă cu celelalte castele? Întrebă Marouin. Nu mai am văd vești de acolo de mult timp. Vă sugerez să trimitem păsări pentru a cerceta situația. Corect, bună idee. E vei avea grijă de asta, Marion. Aici vom încheia consiliul.
Una după alta s-au întors păsările trimise de Marion. Ele au adus vești triste. Insula mării este devastată. Coloanele de marmură sunt împrăștiate pe mal. Domul de perle s-a prăbușit, iar cadavrele plutesc în grăidi din frântâni. În Mareval toți sunt morți, gentlemen fani pe Asan. Chiar și păsările, vai, au părăsit ruinile. De lor, trandafir, trandafir, trandafir. Un tablou deprimat. Niciun singur suflet viu. Al lumii este de asemenea gol. Celebrele porți ascuptate au fost drobite în bucăți. Capitolul 11. O săptămână mai târziu, o altă secțiune a versantului Essex s-a prăbușit, luând cu ea o parte din contrafortul din stânca topită. La intrările în tuneluri zăceau grămezi uriașe de piatră care fuseseră transportate în sus. Panta sudică terasată a suferit cel mai puțin, dar la o lună după începutul asediului, o mare parte a acestuia s-a desprins brusc, iar crăpătura a traversat drumul principal, distrugând balustrada de piatră decorată cu busturi de vedetă. Hagedon a convocat consiliul. Circumstanțele, începu el, încercând în zadar să-și dea voce, energie și voiciune, deloc nu s-au îmbunătățit în ultimul timp. Realitatea a depășit cele mai proaste așteptări. Situația este catastrofală. Recunosc că nu sunt încântat de perspectiva de a cădea în iad împreună cu toate comorile noastre. Mie și mie frică, mărturisi disperat Auri. Moarte, ce moarte? Toți vorburim mai devreme sau mai târziu. Dar când mă gândesc la toate bijuteriile mele, mi se face rău. Vasele mele fragile sunt sfărâmate în bucăți. Prețioasele mele mante sunt sfâșiate. Fanii mei sunt sugrumați. Și candelabrele familiei, toate astea mă bântuie în fiecare noapte. Lucrurile tale nu sunt mai valoroase decât altele, îl întrerupse pe Andrei bocetele, și sunt doar lucruri. Când noi nu vom fi, ce va avea cu ele? Marion se cutremură. Anul trecut am pus în pivniță 18 duzini de sticle de tămâie de prima clasă, 12 de ploaie verde, câte 3 duzine de Baltazar și Faidor. Aceasta este o tragedie. Dacă am fi știut, gemu Auri, atunci vocea ei s-a stins. Gar bătut din picior iritat. Hai să ne descurcăm fără plângeri. Ați avut de ales. Vă amintiți? Xantina a încercat să vă convingă să scăpați. Acum el și ocoliții săi rătăcesc undeva în munții din nord, împreună cu ispășitorii. Am ales să rămânem, la bine și la rău. Din păcat s-a dovedit să fie un dezastru. Să ne așteptăm soarta ca niște gentlemen. Consiliul i-a oferit Logarul un sprijin slab. Hagedon a scos o sticlă din neprețuit radamantin și a umplut cupele cu generozitate fără precedent. Pentru trecutul glorios, dacă nu ne mai rămâne viitor. În timpul nopții s-au observat unele tulburări în lanțul de mers din jurul castelului. Incendiul a izbucnit în 4 locuri și s-au auzit țipite înăbușite. A doua zi, ritmul de lucru a încetinit oarecum. După amiază, o mare secțiune s-a prăbușit. O clipă mai târziu, după ce s-a oprit într-o contemplare măiestoasă, zidul înalt s-a despărțit și s-a prăbușit și el, expunând spatele a 6 locuințe ale familiilor nobile. La o oră după sfințirea soarelui, 6 păsări au aterizat pe platforma de decolare. Xantina a sărit de pe scaunul de răchită, a alergat pe scară în spirală și a coborât în piața centrală din fața palatului. Rudele l-au chemat pe Hagedon, care nu și-a ascuns surprinderea la vederea lui Xantin. Ce faci aici? Am crezut că ești în nord cu ispășitorii. Ispășitorii nu s-au dus prin nord, s-au alăturat nouă și noi luptăm. Maxilarul lui Hagedon căzut de uimire. Luptați? Gentlemenii se luptă cu Mex? Da, și foarte hotărât. Hagedon dădu din cap neîncrezător. Și spășitorii de asemenea? Ciudat, am crezut că vor fugi spre nord. Da, unii au făcut-o, Filidor de exemplu. Printre spășitori sunt diferite fracțiuni, la fel ca și în castel, dar partea principală a rămas. S-au alăturat și vagaboni și luptă cu inamicul cu fervoare fanatică. Aseară am dat foc la 4 buncăre de depozitare a siropului și am distrus peste 100 de mex și o duzină de energocamioane. Avem și pierderi și foarte dureroase, din moment ce suntem puțini. De ce sunt aici? Avem mare nevoie de oameni. Alăturați-vă rândurilor noastre. O să chem locuitorii. Vorbește cu ei. Plângându-se cu amărăciuni de soarta grea, păsările au muncit toată noaptea, transportând gentlemen nobili, oarecum îndurerați după evenimentele cumplite, și arzând de dorință, uitând convințiile să lupte pentru propria lor viață. Cei mai încăpățânate au refuzat totuși să-și compromită principiile. Xantin i-a înveselit când s-au despărțit. Rămâneți și rătăciți prin castelul vostru ca niște șobolani înspăimântați.
Consolați-vă cu faptul că pereții vă sunt încă de încredere. Apoi se întoarse către Hagedon. Zbori cu noi sau nu? Hagedon oftă din greu. Castelului a venit sfârșitul. Ce acum? Plec cu voi. Dintr-o dată situația s-a schimbat. Mex, înconjurând castelul cu inel de asediu, nu contau pe rezistența dinspre vale. Nici nu au contat pe rezistența castelului. Prin urmare, la localizarea bărăcilor și a instalațiilor de depozitare a siropului, aceștia au fost ghidate mai degrabă de comoditate decât de capacități defensive. Acest lucru a jucat în mâinile spionilor din tabăra umană. Puteau să se apropie neobservați, să provoace daune semnificative și să retragă fără pierdere. Atacul săbătorilor s-a repetat din ce în ce mai des, iar în cele din urmă Mex au fost nevoiți să se retragă. Inelul de asediu se transformase acum într-un semicerc, dar ei încă nu aveau de gând să se predea, deși asediatorii deveniseră în esență acei asediați. În teritoriul controlat, Mex au colectat tancurile supraviețuitoare cu sirop, energocamioane, arme și muniție. Noaptea, abordările erau iluminate de reflectoare și împușcate de santinelele, ceea ce făcea imposibil un atac frontal. După ce s-au consultat toată ziua, rebelii au decis să atace din aer. 6 platforme ușoare au fost încărcate cu vezici de combustibil, cu o grenadă incendiară atașată de fiecare vezică. Fiecare platformă urma să fie transportată de 10 păsări. La miezul nopții au decolat și, câștigând altitudine, au alunecat spre tabăra Mex. Oamenii care stăteau pe platformă au aruncat bombe incendiare. Tabăra Mex a fost cuprinsă de flăcări. Instalația de depozitare a siropului ardeau, iar camioanele înspăimântate se repezeau distrugând clădiri și zdrobindu-și noi stăpâni. Proiectoarele au fost sparte și oamenii au atacat tabăra sub acoperirea întunericului. După o luptă scurtă, dar brutală, au preluat controlul asupra ieșirilor din tunelurile unde se refugiaseră supraviețuitorii Mex. Răscoala pare să fi fost înnăbușită. Capitolul 12. Treptat focul s-a stins. Oamenii, aproximativ 300 de la castel, 200 de ispășitori și câteva zeci de vagabonzi s-au adunat la unul dintre tuneluri, discutând următorul plan de acțiune. În zori, un grup de gentlemani ale căror rude au rămas în castel s-au dus acolo să-i aducă. Alături de ei, cei care nu doreau să părăsească castelul, la momentul respectiv s-au întors Beandri, Gar, Iset și Auri. I-au felicitat pe câștigătorii, sincer, dar oricum sec. Ce credeți că ar trebui să faceți acum? S-a interesat Beandri. Mex sunt prinși, dar nu există nicio modalitate de a ajunge la ei. Dacă s-au provizionat cu sirop, pot rezista câteva luni. Gar, un expert militar, a venit cu următorul plan. Montați un tun cu fascicul pe energocamion și trageți în Mex. Majoritatea vor muri, iar cei care vor supraviețui vor fi folosiți pentru muncă. Nu, a exclamat Xanten, asta nu se va mai întâmpla. Toți Mex rămași, de asemenea pe Asant, vor fi trimiși pe planetele lor natale. Cine crezi că îi va servi pe locuitorii castelului? Întrebă Gar cu răceală. Au rămas sintetizatoarele de sirop. Coasele pe spate și se rezolvă problema cu mâncarea. Gar ridică trufie o sprinceană. Din nefericire, aceasta este doar părerea ta obraznică. Hagedon, crezi și tu că civilizația ar trebui să se stingă? Nu se va stinge, a răspuns el, cu condiția, bineînțeles, să facem efort pentru aceasta. Dar sunt convins de un lucru. Sclavie nu ar trebui să mai existe. Deodată se auzi un strigăt de disperare dinspre zidurile castelului. Mex, au pătruns aici și au preluat nivelurile inferioare. Salvați-ne! Și porțile se închiseră încet. Cum s-a putut întâmpla asta? A exclamat Hagedorn. Doar Mex sunt împinși în tunel. Cred că aveau o intrare în castel pregătită și a dat seama Xanten. Trebuie să-i scoatem de acolo imediat. Hagedorn s-a repezit înainte, ca și cum ar fi intenționat să-i atace singur pe Mex. Nu îi putem lăsa să jefuiască castelul. Din păcate, oftă Clagorn, zidurile protejează Mex de noi mult mai sigur decât ne protejează pe noi de ei. Dar putem folosi păsările. Clagorn clătină din cap cu îndoială. Vor scoate trăgătorii. Chiar dacă ar fi posibilă debarcarea trupurilor, ar răzbucni o mare de sânge. Doar ei ne depășesc numeric, Hagedorn gemu. Gândul că Mex trec prin lucrurile mele mă omoară. Ascultați, strigătele răgușite și trosnetul împușcătorilor veneau de sus. Uitați-vă, sunt oameni pe unul dintre ziduri. Xanten se repezi spre păsări, speriat și deci calm. Ridicați-mă deasupra castelului, a ordonat el, mai sus ca să nu ajungă gloanțele la noi. Ai grijă, a avertizat una dintre păsări. În castel se întâmplă lucruri groaznice. Am nervi puternici. Ridicați-vă. Păsările s-au ridicat în aer, încercând să rămână în afara zonei de pericol. Una din puști
împușcă, iar în spatele ei se înghesuia vreo 30 de oameni, femei, copii, bătrâni. Pe tot restul teritoriului unde împușcăturile de tun nu puteau ajunge, roiau Mex. Piața centrală era presărată de cadavre, gentlemen, lady, copiii lor, toți cei care au ales să rămână în castel. Gar stătea în spatele tunului. Observând că Xanten a scos un strigăt furios, a întors tunul și a tras în aer. 2 dintre păsări au fost ucise. Restul, împletite într-o minge împreună cu Xanten, au zburat jos și pentru minune cele 4 rămase în viață au reușit să-și încetinească căderea chiar la pământ. Complet epuizat, Xanten a încercat să se elibereze de curele de reținere. Oamenii alergau spre el. Nu ești rănit?" strigă Clagorn. Nu, doar foarte speriat. Ce e acolo sus? Toți sunt morți. Au mai rămas literalmente câțiva oameni. Gara a nebuit complet și a împușcat în mine. Uitați-vă, Mex pe ziduri, strigă Morgan. O, uitați-vă, ei sar. Nu, sunt aruncați, îngrozitor din încet, ca într-un film. Micile siluete de oameni și Mex agățate de ei s-au desprins de parapet și s-au repezit să-și întâmpine moartea. Castelul Hagedorn era în mâinile Mex. Xanten examină atent silueta rafinată a castelului, atât de familiară și acum atât de străină. Nu va dura mult. Trebuie să distrugem panourile solare și nu vor avea energie pentru a sintetiza siropul. Să o facem imediat, sugera Clagorn, înainte ca ei să-și dea seama. Păsări. Curând, 4 duzini de păsări, fiecare purtând 2 bucăți de stâncă de mărimea unui cap uman, s-au ridicat greoi în aer, au zburat în jurul castelului și, torcându-se, au raportat că panourile solare nu mai există. Rămânea doar să sigileze ieșirile tunelurilor, astfel încât Mex să nu izbucnească afară. Ce se va întâmpla cu Piasant și cu Fani? Notă Hagedorn cu tristețe. Xanten clătină din cap. Acum toți trebuie să devenim ispășitori. Sunt prea multe păcate. Mex nu vor rezista mai mult de 2 luni, sunt sigur de asta. Clagorn a încercat să îi înviselească cumva pe cei din jur. Dar a trecut aproape jumătate de an până când într-o dimineață porțile castelului s-au deschis și a ieșit un Mec epuizat. Oameni, făcu el semn, murim de foame. Nu ne-am atins de comorile voastre. Dați-ne drumul sau vom distruge totul. Condițiile noastre sunt următoarele, răspunse Xanten. Vă vom cruța vieții dacă puneți în ordine castelul, adunați și îngropați morții, apoi reparați navele și vă vom duce înapoi la Etamin. Condițiile voastre sunt acceptate. 5 ani mai târziu, Xanten și soția sa, Glis Meadow Croiving, erau în afaceri în vecinătatea râului Sent. 2 copii îi însoțeau. Profitând de ocazie, au vizitat castelul Hagedorn, care acum era locuit de doar câteva zeci de oameni. Printre ei era Hagedorn. A îmbătrânit mult de-a lungul anilor. Părul încărunțit, obrajii s-au înfundat. Era greu să determini starea de spirit. Stătea lângă stânca pe care se înălța castelul, ascuns la umbra unui nuc. Acum e doar un muzeu, povestea Hagedorn, iar eu sunt îngrijitorul lui. Asta se pare că vor face și Hagedornii următori. Doar aici sunt nenumărate comori adunate și trebuie protejate. Castelul se deteriorizează, au apărut deja fantome. Eu însă le-am văzut de mai multe ori noapte. Hei, ce vremuri au fost alea, nu-i așa, Xanten? Da, a fost de acord. Dar nu aș vrea să le returnez. Acum am devenit stăpânii pământul, dar cine eram noi înainte? Au tăcut o clipă, uitându-se în jurul enormului castel de parcă l-ar fi văzut pentru prima dată. Generațiile viitoare ce vor crede despre noi? Despre comoarele noastre, cărțile, broderiile iscusite. Vor veni aici să se distreze la fel ca noi astăzi, răspunse Xanten îngândurat. Da, există ceva de admirat acolo. Ai vrea să vii cu mine, Xanten? Mai am niște vin vechi și bun. Mulțumesc, dar nu vreau să deranjez amintirile vechi. Ne vom continua călătoria. Te înțeleg, Xanten. E bine, la revedere atunci. Călătorie plăcută. La revedere, Hagedorn. Și au mers cu fiul înapoi în lumea care aparținea din nou oamenilor.